Vreau să mă despart de el. Plec la mama. Dacă ai spus sau ai gândit vreodată asta, dă-mi voie să-ți ofer o scurtă poveste. Este povestea vieții mele și sper din suflet să te inspire. Femeia obișnuită să trăiască singură, cu greu se reacomodează la viața de cuplu. Are nevoie de un bărbat calm, care să o iubească și să-i accepte toate stolurile de păsărele ce îi zboară prin cap. De un bărbat care să aibă o mână de fier într-o mănușă de catifea. Are nevoie, mai presus de orice, de timp și de încredere. Începutul relației mele cu Mihai a fost tare zbuciumat. Unele întâmplări au rămas de pomină. Ieșeau scântei zi de zi în discuțiile noastre, la fiecare ciocnire, indiferent de subiect. Eu eram impulsivă, el impulsiv. Eu de prea mult timp singură, el la fel. Aveam tabieturi la care nu voiam să renunț. El avea idei fixe care mă scoteau din minți. Îl amenințam în fiecare zi că plec la mama. Puteam umple o mare cu lacrimile pe care le vărsam. Aruncam cu furie cele câteva zdrențe într-o geantă. Mihai râdea și de fiecare dată încerca să mă împace. Până într-o zi, când, sătul de ifosele mele și dorind să termine cu ceea ce el numea a fi teatru ieftin, m-a lăsat să-mi fac bagajul fără să scoată un cuvânt. Văzând că nu mai insistă să rămân ca altădată, m-am simțit cuprinsă de o furie oarbă. "Deci atât durează dragostea, da?" îl întrebam în gând. Împingeam bluze și pantaloni în geantă. Le loveam cu pumnul. Voiam să ies cât mai repede din casa unde, pentru o vreme, crezusem că am găsit iubirea. Mi-am luat copilul de mână. Am aruncat geanta pe umăr și m-am tot dus. Mihai în urma noastră, la o distanță de vreo 10 metri, fără să spună nimic. Mi-am aprins o țigară. Voiam să merg pe jos, să mă liniștesc. Încercam să nu plâng. Copilul îmi tot spunea că va fi bine. Mutam geanta grea de pe un umăr pe altul. Revedeam discuțiile dintre noi și îmi dădeam seama că firea mea capricioasă și vorbele mult prea tăioase stricaseră totul. Eram prea mândră pentru a recunoaște așa ceva. Călcam apăsat, parcă dorind să strivesc sub tălpi griji, reproșuri și dureri. O mașină a frânat brusc în curbă, lângă noi, cu un zgomot asurzitor. Eram ascunși de privirile lui Mihai. Nu ne putea vedea. A auzit zgomotul și inima aproape că i s-a oprit. Și-a imaginat că ne-a lovit mașina. A alergat cu sufletul la gură, sperând să nu fie prea târziu. Copilul a întors capul și l-a văzut. Mi-a făcut un semn discret. Ne-am oprit când a ajuns în dreptul nostru. Era alb la față, gâfâia și tremura. "Haideți acasă. M-am săturat să vă port de griji pe străzi." "Nu mergem nicăieri. M-ai lăsat să car singură geanta asta grea." "A fost alegerea ta. Acum că ți-ai făcut înviorarea și ți-ai fortificat mușchii, haide acasă." I-am oferit geanta și inima. A fost ultima dată când am plecat la mama. De atunci au trecut mai mult de 15 ani. Avem o relație bine închegată și ne bucurăm clipă de clipă unul de celălalt. Fiecare dintre noi a învățat să lase de la el, să respecte alegerile celuilalt, să-l sprijine necondiționat pe omul iubit. Trecem prin bucurii și necazuri ținându-ne de mână, sprijinindu-ne unul pe celălalt. Facem zid împotriva relelor și zâmbim către ceea ce este bun în viață. Pe lângă dragoste, comunicarea și respectul sunt cheile care deschid drumul către relațiile puternice, bine sudate. Nu te grăbi să dărâmi într-o clipă tot ce ați construit împreună până acum. Dă iubirii timp să crească și să înflorească. Și nu uita că dragostea este o flacără vie care trebuie întreținută. Fă pași mici și nu te speria de obstacolele care îți ies în cale. Drumul spre rai este întotdeauna presărat cu multe piedici. Desigur, nu încurajez sub nicio formă rămânerea în relații toxice. Dacă partenerul tău este agresiv fizic sau verbal, dacă nu te respectă și nu vrea să comunice cu tine pentru a rezolva problemele de cuplu, fugi. Viața este prea scurtă ca să o trăiești alături de un om care nu te merită, care nu știe să te aprecieze.
Cei care au fost cu mine pe live-uri știu povestea părinților mei. Am să o spun pe scurt și aici. După ce s-au căsătorit, tatăl meu a cumpărat un apartament mare și a invitat-o pe soacra lui, mama mamei mele, să locuiască cu ei. Mai în glumă, mai în serios, peste ani de zile le spunea uneori. Am făcut acest pas atât pentru că îmi ești dragă, cât și ca să evit situația în care soția mea s-ar fi gândit să-mi spună plec la mama. Ok, vrei să pleci la mama ta? Vezi că e în celălalt dormitor. Dacă ai ascultat până aici și încă îți mai spui în gând vreau să mă despart de el, vreau să plec la mama, te rog mai analizează odată ceea ce este între voi. Poate că într-adevăr nu există dragoste, respect și comunicare. Asta înseamnă că nu aveți o relație adevărată. În acest caz, probabil e mai bine să te desparți de el, să pleci cu adevărat la mama ta. Dacă ești convinsă că ai făcut totul pentru ca relația voastră să meargă bine și totuși nu merge, dacă ați discutat despre asta și nu ați ajuns la o înțelegere, la un consens, atunci alege să pleci. Eu îți mulțumesc pentru vizionare, pentru like și pentru comentariu. Am să închei acest videoclip cu un citat de dragoste de la Alexandru Macedonski. Nimeni n-a iubit cum am iubit eu. Nimeni n-a suferit cum am suferit eu. Toți spunem așa și toți avem dreptate. O zi bună îți doresc și o relație cât mai aproape de perfecțiune să ai. Ai grijă de tine. Pa, pa!